Dacă ai apăsat pe acest videoclip și știi că e slab de înger sau ești genul ăla de persoană care dacă vede un filmuleț horror după noaptea are coșmaruri, ei bine îți recomand să nu te uiți mai departe la acest videoclip. Hai să vedem. Deci primul, ăsta este cel mai scurt, da? Deci are 4 minute, restul sunt mai lungi și e vorba de fata asta care a moștenit un borcan cu apă neagră, gen e ceva paranormal acolo. Ok. Am înțeles. Bun, și ideea e că acum îl deschide. Deschide ăsta. Ok, băi și fete, și după cum puteți vedea, e vorba de acest, cum îi spune, acest borcan al lui Alisa. Nu știu dacă vedeți aici scrie Alisa Jarofica. Alisa e prietena ei care a murit și a lăsat moștenire acest borcan. Și după cum puteți vedea, sunt mai multe reguli. Nu trebuie să fie witnesses, adică martori. Nu trebuie să-l deschizi înainte de ora 10. Ok. Trebuie să aștepți până când se curăță apa și să nu fugi. Bro, deschizi un borcan? Ce să atâtea reguli? N-are niciun sens. Ești nebun? Mulțumesc că faci asta pentru mine. Ok. Deci eu nu înțeleg de ce atâtea reguli, bro. Având în vedere că e doar un borcan. Ce se poate întâmpla, bro? Deschizi un borcan, nu e mare filozofie. S-a auzit ceva? Ok. L-a deschis. La ce te uiți? Oh, shit, bro! Oh my god, băi, și fete, l-a deschis și a apărut un om, uitați-vă acolo. Oh my god, man, asta nu e bine. Bro, doar a deschis un borcan, man. Oh my god. Sau omul ăla era înainte acolo? Hopa! Apa se curăță. Oh my god, oh my god, oh my god. Oh, a venit mai aproape. Ok, a dispărut. Mamă, deci, o fi că dacă ține borcanul deschis, omul ăla vine mai aproape. Oh my god, man. Dar ați văzut că parcă s-a curățat apa puțin? Sau mi s-a părut mie? Sau gen acum că a închis borcanul, apa s-a făcut la loc neagră, da. Da, uite, toți se aud sunete ciudate, le auziți și voi, nu? Ce sunetele astea, că nu înțeleg? Se crapă borcanul sau care-i treaba? Ok, iar îl deschide. Iar l-a deschis. Unde e ăla? Oh my god, e în spatele ei. Oh my god, e în spatele ei, băbâși, fete. E în spatele tău, sora mea. Se face apa, după cum puteți vedea, nu mai e neagră, se face curată. Oh my god, oh my god! Mamă. Mamă, fraților. Mamă, deci e un om așa foarte înalt, o entitate neagră. Jesus. Păi eu zic, sora mea, să nu mai deschizi asta și să-l arunci la gunoi, ești nebună? Dar desigur că, ca în orice alt film horror, asta o să fie o proastă care o să mai deschidă odată asta și o să o moare ăla și că așa se termină întotdeauna. Că n-are sens. Uite, bă, de ce-l deschizi? Bă, tu ai văzut ce se întâmplă dacă îl deschizi? Acum iar îl deschizi? Nu. Bravo, mă, bă, te duce capul mult, ești nebun? Bravo ție, băi. Fiți pregătiți de un jumpscare. Asta, nu? A dispărut ăsta? Bă, de ce îl deschizi? Eu nu înțeleg, bă, băi și fete, ați văzut ce s-a întâmplat și ea tot îl deschide. E ăsta undeva prin întuneric și nu-l văd eu? Unde e, bro? Oh my god. S-a auzit ceva. Unde ești, bro? Buddy. Stai acolo, ești nebună. Vezi de treaba ta. Haide, mă. Doamne. Deci, bă, dar închide borcanul ăla, mă. E în spatele ei, bro. E în spatele ei, întotdeauna e în spatele ei. E în spate. S-a dus, asta a fost. E în spatele ei. Sau? A scăpat? E un final fericit? E un final fericit? Aoleu, mamă! Soră mea, mamă. Bă, deci astea nu se pun ca sperieturi, da? Deci sunt pur și simplu reacții exagerate. Ok, dar se pare că de fiecare dată când închide borcanul la loc, se face apă neagră. Și se crapă borcanul, cred. Nu? Cred că acum se crapă și explodează. Da, ok, s-a spart borcanul. Ok. Ok.
E în spatele ei, nu? Da, e în spatele ei. Da, ca de obicei, fraților, întotdeauna ghicesc astea. Acum, nu puteam să evităm toate acțiunile astea negative dacă nu deschideai borcan. Dar ce să facem, băi și fete, așa e în filmele horror, ăștia habar n-au să iau o decizie logică. Acum o să fim la al doilea film horror. Bă, și primul chiar a fost horror, bă, dar poate m-am speriat de câteva ori, dar nu m-am speriat. Am avut niște reacții exagerate, deci în continuare am 3 vieți. Trebuia să mă sperii puțin mai exagerat ca să-mi iau viața. Gen, nu a sunat bine deloc. Ca să v-ați prins voi ce voiam să zic. După avem acest short horror film care se numește The Convenience Store, unde practic, din câte am înțeles, este vorba despre o tânără care lucrează aici, însă locul ăsta e super ciudat, adică au murit oameni, nu știu ce. Așa că na, nu ar fi trebuit să lucrez aici, dar desigur, ca în orice alt film horror, că mă duc să lucrez, nu? Am auzit de un magazin la care s-au făcut 3 crime, hai să mă duc să mă angajez acolo, ca așa e la fiecare film horror, logic. Opa, ok, deci acum vorbește cu maică-sa, maică-sa îi zice baby, nu-mi place. Nu-mi place că ești acolo singură. Hopa, deci e vorba de un magazin non-stop, uitați-vă, open 24 hours. Yeah, I know, Mom, but I need the money. Cică, da, mama, știu, însă am nevoie de acești bani. We need it. Noi avem nevoie de acești bani. You don't have to worry, it's dead here. Nu trebuie să te îngrijorezi, e o atmosferă moartă aici. Să nu fie singura chestie moartă, am dreptate. There's security cameras everywhere. Cică sunt camere de securitate peste tot. Aha. N-am încredere în tehnologie, zice maică-sa. Look, Mom, it's late. I need to... Ok, și maică-sa, fraților, o dă pe paranormal, zice că, băi, de fapt, chestiile pe care nu le vezi mă îngrijorează pe mine, am înțeles. Study. Go to bed, please. Ok, uite, camere de supraveghere. Ok, se încheie asta. Ok, pare că este ora 1:08 dimineața, 1 și 8 minute. Asta este fata, fraților. Practic ea lucrează aici, este un magazin non-stop. Are camerele aici, trebuie să mai servească. Vă dați seama cât scrie să aibă un magazin non-stop. La prima vedere pare un job super simplu. Opa, a venit cineva. Sora mea? A intrat cineva în magazin, nu? Sau? Dar pare că nu e nimeni pe camere. Deja începem, mici de bun. Asta e camera 01. Deja facem pipi pe noi de frică. A, ba nu, este ora 11. Ok, bun. Se pare că nu am fost atent. Hopa, a intrat cineva. Ok, uite-l pe băiatul ăsta. Ești tu, Tommy? Hopa, deci îl cunoaște? Hey. Salut, Kira. Ah, ok, deci îl cunoaște pe băiatul ăsta, e tot ok. You know, you really shouldn't be here on your own. One more person tells me that I need to leave. Oh my god, deși băiatul ăsta îi zice, bă, știi că n-ar trebui să fie aici singură. Și ea zice, oh my god, încă o persoană îmi zice că trebuie să plec. Na, fix ce am spus. Deci, bă, fix ce am spus, fraților adineauri, ești nebun? Deci, uite, ăsta i-a pus pe masă un ziar în care Death cannot escape climate change. Stai, cum zice? Even the dead cannot escape climate change. Nu înțeleg, credeam că zice de o crimă de aici sau ceva. Look, I'll take you straight home. O să te duc acasă. Promise. Îți promit. Come on, what are your parents gonna think if you turn down a doctor anyway? Cum o să se simtă părinții tăi dacă refuzi un doctor? Hopa, deci Tommy se dă la Kira. Bă, Kira, eu zic să te duci cu Tommy, eu zic să nu stai în locul bântuit unde se fac crime, nu știu. Asta aș face eu. Depends on the doctor. Depinde de doctor. You're all good to go. Te-a cam refuzat. Promise to call me Și că să mă sun if the bus doesn't show. dacă nu vine autobuzul. Tom, ia uite-l, bă, ăsta e doctor. Bravo ție, băi, Tommy Jarvis. It'll show. O să vină autobuzul, mulțumesc, Tommy. Eu zic că trebuia să te duci cu Tommy, sora mea, nu știu, că așa e la fiecare film horror, bă, băi și fete, știți? Vine prima dată salvatorul și zice, salut! Nu mai bine în loc să stai la magazin unde se fac crime și sunt chestii paranormale, nu vrei să vii cu mine? Și tu zici nu, și după toată lumea zice, bă, uite, trebuia să se ducă cu ăla. Ok, sora mea lucrează nimic, a ieșit din comun până acum, aranjează chestii, nu prea are clienți. Se uită pe camere de supraveghere. Se pare că și învață, vedeți că are foarte multe cărți acolo deschise pe birou.
Hopa, s-a auzit cineva. A intrat cineva. Bă, da, când intră cineva, de ce nu se vede pe camere? Ești nebun să nu e ușa aici? Că iară s-a auzit aia de la intrare. Clopoțelul de la intrare, dar nu văd nimica pe camere. Și de ce, Doamne iartă-mă, are 6 monitoare și pe toate se arată de fiecare dată aceeași cameră? N-ar fi logic să fie pe fiecare monitor o cameră diferită? În fine. Începe o muzică ciudată, guys. Hopa! Deci după cum puteți vedea, se tot aude clopoțelul ăsta de intrare, dar nu intră nimeni. Adică e ceva ciudat. Ok, poate e de la vânt. De fapt, nu cred că e chiar atât de ciudat, având în vedere că e ușa deschisă, poate e de la vânt, bă, băi și fete, nu? Adică e vântul, se ciocnesc clopoței. Nu e mare filozofie. E ceva în spatele ei sau mi se pare mie? De ce se uită așa la ăla? O hipnotizează ăsta sau ce? O hipnotizează clopotul? Na, deci probabil e de la vânt, bă, băi și fete. După cum am spus și eu. Hello? Hello? Crede că e cineva aici? Mamă, de unde e magazinul ăsta, bă? În mijlocul pustietății? Că pe bune, că nu mai e nimeni aici în afară de ea. Mamă, ce mi-a stat inima în ochi. Ești nebun, bine că am fost pe fază. De ce a început ăsta să danseze, băi? Calule, oprește-te. Hey, Tommy, it's Kira here. Hey, Kira? This place is really starting to freak me out. The doorbell keeps going nuts. I need to get out of here. Hopa! Ia vedeți! Oh my god, fraților! Primul personaj de film horror pe care îl duce capul. Deci ea l-a sunat pe Tommy și a zis că, uite, Tommy deja e foarte nașpa situație aici, mă panichez, vreau să plec de aici. Și că nu mai așteptam să mă sune așa de vreme. Oh my god, ce s-a întâmplat? Oh shit, bro, mamă, ce s-a întâmplat în magazin? Hold on, something's... Stai, s-a întâmplat ceva. Kira? Ce? Mamă, trebuia să te duci cu Tommy din prima, sora mea. Ok, fix acum vin. Ok, deci se pare că Tommy s-a pus pe treabă. Acum vine. Dar se pare că cineva a făcut dezastru în magazin. Kira, hopa, un demon. În spatele tău, sora mea. Oh shit, sora mea pleacă de aici, pleacă. Oh my god, ce se întâmplă, bro? Oh my god. Deci se pare că e un magazin bântuit, man. Eu credeam că e ceva cu... ce fac? Băi, sora mea, băi, magazinul bântuit. Tu te închizi în spatele magazinului în loc să ieși și să fugi? Bă, te credeam inteligentă, te-am și lăudat. Ce-i tactica asta, mă? Unde s-a închis asta, mă? S-a închis în spatele, în birou. În camera de supraveghere, crezi că aici ești în siguranță? Sun la unul, da, foarte bine. O suna la 112, răspuns ăla. Dar ce se întâmplă? Uite, încearcă să intre peste ea. Wow, bă, cât de prost să fii, bă, trebuia să fugi. Oh my god, man. Cred că până aici ți-a fost, băi, Kira. Cred că aici se termină viața ta. Păi și Tommy ăsta, bă, Tommy, haide, bă, grăbește-te, bă, ce faci? Se pare că Tommy cam întârzie, ești de bun? Nu prea am încredere în băiatul ăsta. Ia uite-l, a venit Tommy. Mamă, ce mașină are Tommy. Bă, ce mașină e aia, bă? Ăla-i Tommy?
Ah, da, Tommy e. Oh my god. Oh my god, se duce și Tommy înăuntru. Oh my god, bro. Hello? Nu intra înăuntru. Este ceva aici. Ai grijă. Tommy? What the fuck? Ce s-a întâmplat? Come closer. Oh my god, e demonul în spatele lui. Oh my god, bro. Oh my god, s-a dus Tommy, ești nebun? Aia a fost cu tine, băi, Tomiță. Mamă. Ok. Asta putem să o punem la ăsta, cum îi spune, la o viață tăiată. Mama, eu la 2 viața, dar Tommy e mort, fraților. Tommy e mort. Cred că e mort, nu? Kira? Hopa! Come out here. Oh my god, bro. I-a zis, Kira, ești de acolo. 100% așa vorbește Tommy, da. Tommy? Tommy? Come out here. Ești de aici. Bă, sorbea, bă, e atât de evident! E atât de evident numai din tonul vocii, că de fapt e demonul care vorbește cu vocea lui Tommy. Bă, ești proastă pe bune? Fără supărare, frățio, că... Tommy, I'm coming out. Tommy chiar acum ies. Deci nu vine să cred ce văd. Mie nu vine să cred, frățio, că iau parte la așa ceva. Bravo, Kira, băi. Tommy? Tommy? Și Tommy e mort, 100%. Ba, nu, what? E curățenie acum? Bă, și dacă asta a fost doar o farsă de-a lui Tommy, fraților, v-ați gândit la asta? S-ar putea și asta, nu? Ok, a ieșit și uite mașina lui Tommy. Nu știu ce să zic, să nu mai dacă e o idee bună să te duci la mașina lui Tommy. Cred că Tommy nu mai e. Dar tu faci ce vrei, știi ce zic? Tommy! Oh my god, bro. Uitați-vă de pe camera de supraveghere. E demonul fix în spatele ei. Ah, dar stai că ea nu-l vede. Oh, shit. Dar ce s-a întâmplat cu Tommy? Sunt aici. Nu o să mă sperii? Nu o să mă sperii dacă e în spate? Deja știu că e în spate. Nu mă sperii. Nu m-am speriat, vedeți? Asta înseamnă, băi, antrenament. Ok, bă, un film horror super mișto, chiar dacă m-a costat o viață. Și pe final, bă, băi și fete, am lăsat un film horror cu Labubu. Însă nu este un film horror normal cu Labubu, ci este un film cu Pazuzu. Practic este o versiune mai evil a lui Labubu. Și ideea filmului este că această femeie locuiește cu fiusul și ea se duce să cumpere păpușa Labubu să vadă dacă într-adevăr este malefică sau nu și când o aduce acasă se întâmplă tot felul de chestii. Hai să vedem. Deci pe asta o doare curiozitatea. Se gândește, băi, oare... Ai de capul meu, da, arată foarte nehorror. Deci a cumpărat păpușa Pazuzu, care e un Labubu mai ciudat. Și se duce acasă cu el. Pazuzu. Connor's stepmom swears it made him act bad. What? Ăsta vorbește? It's just a toy, Karen. That's what I keep telling myself. Then stop obsessing over it. You know they call it Pazuzu. Like the Exorcist demon? Yeah. Ok, deci vorbește cu fiusul la telefon și fiusul îi zice Karen, gen Karen, așa o cheamă pe ea, e maică sa, îi explică că, băi, uite, e doar o jucărie, nu știu ce, ea zice, știi că poate să te posede? Hai să vedem, bro, când se întâmplă ceva. Ok, se pune să facă duș. I can hear it on your voice. Ia stai. How do you know? I can hear it on your voice. It changes. Not true.
the judge thought it was, and this is why Connor has a stepmother to begin with. Is that supposed to be funny? Ok, deci fiți atenți, fraților, ăsta îi zice ceva de judecător și spune că din cauza faptului că tu ești nebună sau ceva de genul, eu am acum o mamă vitregă. Deci probabil a fost o chestie de asta de judecătorii în care asta e nebună și au zis că băi, nu mai ai dreptul să ai un copil, că ești nebună, nu știu ce. Deci poate păpușa nu e nebună, e ea nebună. You really know how to ruin a moment, you know that? I just don't like this fixation you have on that thing. Ok, zice că ai o fixație cu păpușa asta. Well, there's a lot of things I'd like to fix about you too, but I keep my mouth shut. Și că și eu aș vrea să fixez multe chestii la tine, dar îmi țin gura închisă. Deci nu prea se suportă. Remove your shoes before you come in. Bye. Ok, și a închis. Bun. Deci, într-un fel, el i-a zis ei că, băi, e cam nebună. Ea e nebună, are tot felul de fixații. Și una dintre fixațiile este păpușa la Bubu, care e Pazuzu. Hopa! Ați văzut și voi? Acolo în dreapta? Pentru o secundă. Jesus. Ok. Acum ea se piaptă și probabil se bagă la somn. Da, s-a auzit ceva. Nu știu dacă s-a auzit și voi. S-a auzit ceva pe bune aici, de mână. Oh my god. E Pazuzu. Jesus. E Pazuzu, sora mea. Nu prea văd că este super întuneric. E cumva păpușa în pat. Mamă, și pune și muzica asta, bro. Oh. E ceva acolo? Bă, stai! Bă, ea are o armă! Bă, ia stai, fraților! Ea are un pistol în mână sau nu văd eu bine? E foarte întunecat, bro, nu văd. Mamă, deci asta e nebună pe bune? Ba nu-i, bă, ok, eu sunt prost. E de fapt un piaptăn. Cumva e... Îi vine să plângă? Nu știu, se comportă foarte ciudat femeia asta. Se comportă ciudat rău de tot. Cred că e la Bubu acolo, fraților. Jesus, este acolo, da. Cred că e acolo întunericul ăsta. Ok, a ajuns cineva acasă. Ok, a ajuns ăsta. Fiusul. E foarte confuz, din câte se poate observa. Karen? Bă, cumva aia e acolo și se holbează în întuneric? Nu, a plecat. Aprinde, bă, lumina, stați pe întuneric. Ba nu, uite, ea doarme cu păpușa. Vedeți, are păpușa în mână când doarme. Ok. Deci păpușa ar trebui să nu fie posedată. Cel puțin... Ok, ia păpușa! Hopa! Hopa! Vrea să ia păpușa. A reușit, ok, i-a luat păpușa. Ok, și ce face? O aruncă la gunoi. A zis, bă, mamă, ești nebună, așa că, na, voi arunca păpușa la gunoi. A pus-o acolo. Aha, nu știu ce să zic despre la Zuzu. Cred că nu prea îi place nou loc, cred că o să se întoarcă înapoi. Ia stai că se întoarce și ăsta înapoi. Mamă, se aud niște sunete ciudate, rău. Cred că ăsta se duce să-și facă un duș, fraților.
Oh my god, ok, cred că păpușa nu era în poziția aia. Cred că a avansat puțin, fraților. Nu cred că era în poziția aia. Fix ce am zis. Ok, deci ăsta s-a băgat să-și facă un duș. Ok. Și cred că acum o să-l atace la Bubu sau ceva de genul, nu? Cred că așa ar trebui să fie. Hopa, ce se întâmplă? Hopa? S-a trezit maică sa? Uite și păpușa, fraților. We have to fix him. Trebuie să-l fixăm. What? Cum adică să-l fixați? Oh my god, bro! O să-l atace și maica sa și păpușa? Bro, cum adică să-l fixați? Ce ia de acolo? Fraților, o să... No. Oh my god, a luat un cuțit? Bro, ce? Cum adică îl omori? Cum adică îl fixezi? A luat un cuțit. Vedeți și voi. Karen, I'll be out a minute. Karen? Hold it. Oh my god. E cu cuțitul la el la ușă. A, uite, e la Bubu aici. Oh my god, man. Nu prea înțeleg care e relația dintre la Bubu și maica sa lui ăsta și Karen. Oh! What? De ce se uită așa la el? Oh! Bro, l-a înjunghiat! What? Și uitați-vă cum se uită. Ok, fraților. Ideea e că am câștigat challenge-ul, însă nu am înțeles deloc care a fost ideea și care era treaba cu Karen și cu păpușa asta la Bubu, care de fapt era Pazuzu, care era o versiune mai evil. Scrieți la comentarii dacă ați câștigat sau nu și scrieți dacă v-ați dat seama care a fost treaba cu ultimul film horror cu ăsta. Ok, deci se aude ceva la televizor. Se aude niște chestii la televizor, băieți și fete. Ok, un serial sau ceva de genul la TV. Nu aud ce se spune. Hai să vedem cine e în casă, bro. Cine urmează să fie jefuit. A, uite, se uită la filmul ăsta. Încă ți-e frică. Ok, este un film de dragoste în care se ceartă aia. Uitați-vă, este seara de Halloween. Se ceartă aia, bro. Ok, e vorba despre fata asta care văd că a dormit pe canapea. Așa de interesant e filmul. Și s-a spart ceva. Acum începe nebunia. Bro, se aude ceva. Uite, bă, uite. Mamă, frate, Ryan, stay on me. Deci unul e Ryan. Și Dan. Ryan și Dan. Achide asta, sora mea. Bă, dar ăștia-s proști să nu văzut că e cineva în casă? Ia uite! Ia uite, frate, uite proștii! Intră în casă! Mă, frate, de tare am impresia că ăștia și mai proști hoți din lume. Nu putem doar să spargem. Mamă, deci vă sunt atât de proști, doamne, fraților. Deja îmi dau seama despre ce e vorba. Asta s-a panicat, man. Bă, dar vedeți că s-a panicat cum s-a panicat, dar vezi că chiar se ține bine, sora mea. Era să țip. Am intrat înăuntru, hai că acum începe nebunia. Why is the TV on? De ce este TV-ul aprins?
They probably left it on so it looked like someone was home. Bă, ăștia nu știu că ea e acasă. Ai zis că probabil au lăsat... Mamă, deci, bă, ăștia mă simt că am de singur acasă, man. Deci probabil au lăsat deschis că nu, să figureze că cineva este acasă. And that? Și chestia aia? It's Halloween. Stop dicking around. We have a job to do. Și că este Halloween. Băi, ăștia și mai proșoți. Cred că o să fie bine amuzat. A stins televizorul, gata. Safe's upstairs, which is why we're here. Și că seiful este sus, ok. We need to make this look random again, so take some extra things, make it look messy. The usual drill. Got it. Ok. Deci, fraților, mamă, deci ăștia au un plan să facă totul să pară, gen, o să distrugă chestii prin casă, să pară că doar au făcut așa, de fapt s-au dus după seif. Ăsta e planul lor, nebun. Bă, fraților, fiți atenți, știți de ce fac chestia asta? Ei probabil, adică, ăia știu unde este seiful oamenilor acestea, adică de unde știu chestia asta? Probabil au avut niște informații, știi? Și ca să nu pară că au avut informațiile astea, o să distrugă toată casa, știi? Ca să zică că au căutat seiful. Uite pe sora noastră. Mamă, sora mea, ai grijă. Ai grijă, sora mea. Eu îi zic să aibă grijă. Uite, sparge totul, vedeți? Sparge totul. Smashed it. Ce proști. Sora mea, nu ieși de aici, băi, sora mea, te rog eu. Fă o alegere înțeleaptă. Știu că ești un personaj într-un film horror și că, în general, voi nu prea faceți alegeri înțelepte. Dar te rog eu, rupe tiparul. Arată-mi că mă înșel când zic că personajele horror sunt cele mai proaste persoane din lume. Arată-mi că mă înșel, dăm peste nas. Se pare că sora mea nu o să-mi dea peste nas, băi și fete. Of. Băi! What was that? Ce-a fost aia? O să se ducă sau nu? Daniel, ești tu? Danny, was that you? Daniel, erai tu? Aia a dispărut. What's going on? Ce se întâmplă? Thought I heard something. Am crezut că am auzit ceva, uite pe ăștia doi. Anyway, sorry. Hai să ne grăbim. Fraților, cum ar fi ca aia să facă ca ăla din Singura Casă și să-i bată pe ăștia? Are vreun plan, sora mea? Sora mea, planul tău trebuie să fie să intri aici și să suni la poliție. Închide totul. Are sânge pe mână? Probabil are sânge de la cioburi. Uite, e în baie. Dar n-ai un telefon să suni la poliție? Oh my god. Frate, sora mea nu sună la poliție. Face tactica lui Kevin la aoleu. Mamă, m-a durut pe mine, ești nebun? De ce nu sun la poliție? Check the other rooms and let me know when you find the master bedroom. That's where it should be. Acolo trebuie să fie safe-ul, caută în următoarele camere și vezi unde găsești dormitorul matrimonial.
Nu-mi spune că ea s-a ascuns în dormitorul matrimonial. Nu cred că acolo era ea. Sau aici? A trebuit să fie sânge. A trebuit să fie sânge pe mână, nu? Nu-mi spune că asta e dormitor matrimonial. Sora mea o să scormonează ăștia totul. Ba da, asta e. Andy said it should be in the wardrobe. A trebuit să fie în garderobă. Ia vedeți. Bingo. Jackpot. Combination? Combinația. Bă, dar de unde știu astea? De unde știu toate astea? 2802 2802 091 7. 1 sau 7. Mamă, ce prost e asta. Să aștept să-l dacă e 1 sau 7. Idiot. Păi, nu poate să încerci de 2 ori. Vede sânge. What? Hopa. What is it? Bau, bau. We might not be the only ones here. S-ar putea să nu fim singuri aici. Sora mea ești prinsă. Aia a fost. What'd you bring that for? De ce ai adus aia? Sora mea. E moartă, frate, nu mai ce să facă. A găsit-o. Pleacă de aici. Bă, nu o moară, doar o dă afară. Bravo! E bine, nu? Nu, nu o pușca. I knew someone was in Forget about that. Just find something to tie her up with. Leagă-o. Sora mea, cum adică please, sora mea? Te leagă, te lasă aici. Ce please? Ce vrei mai mult? Shut the fuck up! Taci din gură. Go. Ia-o, leagă-o, lasă-o aici. Ce vrei mai mult? Vrei să nu șefuiască casa? Că am multe pretenții. Hai, împiedicatule, fă și tu ceva bun. Danny! Băi, asta-i. Ce-a chestia aici? Frăților? Frăților, ce-a chestia aici? Danny, answer me! Frăților, ce-a găsit ăla? Danny! somebody. E un cadavru! Băi, fraților! Bă, deci ăsta a găsit un cadavru aici și aia o creatură, de fapt. Bă, mamă, ăștia chiar sunt cei mai proști hoți. Au intrat într-o casă cu o creatură. Fata e o creatură care omoară pe toată lumea. Uitați-vă aici. Bă, fata e o creatură care omoară pe toată lumea, fraților. Ryan! Uite-l pe Ryan. Bro. L-a omorât. Ew! Fraților! Bă! E mort, nu mai ai ce să faci, te-a luat pistolul. Băi, fata aia credeam că e atât de inocentă, era de fapt o creatură. Nu mă așteptam la... Nu știu cum se face, aniversarea asta de roluri. Chiar nu mă așteptam. Bă, a murit ăsta, bro, l-a omorât, ești nebun? Bă, ești nebun? În locul tău aș pleca, frățioară.
Aș pleca departe de locul ăsta în locul tău. Doi prieteni care au vrut să dea un jaf. Ceva complet normal. Vezi că vine și te omoară și pe tine. Bă, fraților, care bă sunt șansele să dai un jaf într-o casă în care crezi că nu se află nimic și după vezi o fată, crezi că e inocentă și de fapt e o creatură hidoasă care vrea să te omoare. Uitați-vă cât sânge e peste tot, bro. Eu locul tău aș pleca, bro. Da. Stai, nu l-a bătut pe el, că dacă omoară pe el. Where the fuck are you? Unde naiba ești? Uite acolo! Mamă, e sus pe pereți! Bă, e sus pe pereți, fraților. Nu mă așteptam la chestia asta, man. Bă, ești nebun. Uitați-o, fraților, oh my god. Bă, să vezi așa ceva, te cași pe tine de frică. Ce ești tu? Oh my god, asta e mort, ești nebun? Ești mort, frate, sper să nu fie ceva cu sânge sau ceva. Ești mort? Ești mort, are un cuțit au. Oh my god, bro! Bă, a dat cu el de pământ, ești nebun. Ia uite-o. Și acum se comportă, eram sigur, ca o fată normală. Bro. Afară sunt copii care râd, lasă copiii în pace, sora mea. Doamne, fraților, ești nebun? Doamne, ferește! Doamne, ferește, bro, ce film horror, ești nebun? Happy Halloween! Mamă, și acum, pentru că e plină de sânge, nimeni nu o să ia la întrebare că este Halloween-ul. Happy Halloween! Hai că asta e Happy Halloween. Vă moară asta pe toți. Oh my god, băi, și fete, dați o notă la filmul ăsta. Eu zic că a fost un film de nota 10. Foarte bine, frați și surori, numele meu este Marius Iancu și bine ați venit la o nouă reacție creepy la mine pe canal. Mai exact, fraților, astăzi vom reacționa la un nou film horror de pe YouTube care a fost postat acum o zi și se numește The Milkman, adică omul cu laptele. Și din câte am înțeles, este o poveste horror în care tu vezi în afara casei tale o mașină de unde se vinde lapte și niciodată nu trebuie să te apropii de ea, pentru că o să se întâmple niște chestii foarte dubioase. Urmează să vedeți. Nu uitați neapărat să apăsați butonul de like, să vă abonați la acest canal. Hai să nu mai pierdem timpul și să-i dăm drumul cu reacția The Milkman. Let's go, baby. Hai să vedem. Ha, mă, pe bune. The Milkman se numește. Let's go, fraților. Ok. Începe așa pe Cileanu. Uite-l pe băiatul ăsta. Ok. O fi că el acum o să citească despre povestea lui The Milkman. Pip Scoop. Ok. Habar n-am ce e asta. O cutie. Și acolo ai mai multe chestii. Ce sunt astea? Directions for changing film in Pip Scoop. Ok, sunt aici niște instrucțiuni pentru un aparat de film. Să te uiți la filme, am înțeles. Ok, fraților, deci sunt un fel de ochelari. Asta e așa, vintage toy. Ok, deci asta este o jucărie mai veche, un fel de ochelari prin care poți să te uiți la un film.
Ok, sună interesant. Mă puteți dau asta mai încet, bro, că e tare rău de tot. Sună chiar interesant, ok. Pipscoop, film strip. A, și tu alegi filmul pe care să-l pui. Și aici scrie The Milkman. Ok. Și cred că băiatul ăsta o să alege The Milkman, uitați-vă. Și pui ăla acolo și te uiți. Ce tare, bro. Tare, ok. Și se uită. Ia uite, 1954, ce tare. Twice a week, the milkman delivers milk to the good citizens of Hollowstone. Ci că de 2 ori pe săptămână, The Milkman livrează lapte oamenilor buni din Hollowstone. Uitați-vă, acesta este The Milkman, livrează lapte. Families all around the town share the glory of drinking the tasty milk. Toate familiile din oraș sunt foarte fericite că gustă așa lapte bun. Ok. Until one family was poisoned by the milk. Până când o familie a fost otrăvită de lapte. Bro! Ce? The town accused the milkman, Oscar White, of poisoning, but Oscar was innocent. Hopa! Ok, fraților, deci ăsta este Oscar, care este The Milkman, și toată lumea l-a acuzat pe el, vă dați seama. Și ăsta zice că nu, eu n-am făcut-o, jur că n-am fost eu, era inocent. Toată lumea îl voia mort și că ai otrăvit orașul, toată lumea îl voia mort. Era după el toată lumea. A ajuns undeva aici, la capătul lumii. Lumea l-a împins, voia să-l omoare și a murit The Milkman pentru că a otrăvit acea familie din greșeală, care zice că nici n-a otrăvit-o. Uitați-vă, fraților. He fell to his death. Și ce? He fell to his death, never been able to sell milk ever again. A murit și nu mai poate să vândă lapte. Toată lumea toți au fost șocați. O să aștept și asta e mașina care a rămas. Mașina de lapte. Oscar White, 1930-1954. Și aici s-a terminat povestea. Mamă, ce poveste sadică să moară. Bro! În spatele lui! Fraților, e cineva în spatele lui. Fraților, e cineva în spatele lui. Holy shit. Bro, era cineva în spatele lui, voi ați văzut? Oh my god. Oh my god, era cineva în spatele lui. Ok. Asta e horror, n-am să vă mint. Băi, era cineva în spatele lui. Ce casă miștoare, frățioră, ok. S-a auzit ceva, bro. Un par cu lapte! Nu, începe un par cu lapte. Ți-a picat un par cu lapte pe jos, frățiorul. Ai foarte mare grijă. Uitați-vă, dar și laptele ăla, bro. Se vede că e otrăvit, să moară frații mei de ru. Uitați-vă cum arată laptele. Ci că miroase super ciudat. Iară s-a auzit ceva, mamă, fraților, băi, se aude. Dar ăsta de ce... De ce e așa, gen, nu-i se pare nimica wow? Frate meu. Bă, uitați-vă ce lapte e ăla, bro. Se aude ceva. E un sunet, fraților, e un cântecel. Jesus. Bro, uitați-vă, vede mașina. Hollowstone Dairy, v-am zis de mașina asta, fraților. Vede mașina, boys. Jesus. The milkman was nowhere to be seen. Acum iar se uită la asta.
Unde naiba s-a dus The Milkman? Și-a dat seama care e legătură cu asta. Hopa, asta e casa lui, cred. A bătut la ușă. Uite-l pe el, bro, uite-l pe el cum face poze, băi! What? E în fața lui The Milkman. În spate e The Milkman. Fraților, dar era de la început acolo. V-am zis că l-am văzut eu în spate. Jesus! Oh my god. Oh my god. Oh my god, fraților. Scoate filmul! No! Bro! Mamă, ce e ăla? Fugi, frățiorul! Bro? Scoate filmul. Ma. S-a dus. Are un ciop de sticlă, te-ai dus. Oh my god, nu vreau să mă dau așa ceva. Na. Bun, aici s-a terminat, fraților. Eu nu vreau să mă uit la așa ceva și l-aș și băga pe ăsta la pământ și e plin de sânge. Bun, băieți și fete. Păi cam atât a fost cu acest episod. Asta a fost filmul horror la care am reacționat. Dacă v-a plăcut, scrieți la comentarii și dacă vedeți această mașină în fața casei voastre, nu vă duceți la ea. V-am pa pe toți, pa, pa! Ți-au zis foarte bine, frați și surori, numele meu este Marius Iancu și bine ați venit la o nouă reacție foarte interesantă la mine pe canal. Astăzi vom reacționa la un nou videoclip de la Investigator SF care se numește Legende urbane despre noaptea de Crăciun, unde vom afla, după cum a zis și el, partea întunecată a acestei sărbători minunate. Pentru că, fraților, Crăciunul e foarte, foarte mișto, cu Moș Crăciun, cu cadouri, cu muzică de Crăciun, cu vibe-uri pozitive, însă frăționul investigator ne arată și o parte mai întunecată. Nu uitați neapărat să apăsați butonul de like, să vă abonați la acest canal dacă mai vreți să facem episoade de genul. Hai să nu mai pierdem timpul, fraților, și să vedem care-i treaba cu aceste legende urbane despre noaptea de Crăciun. Let's go! Hai să vedem ce are de zis frățiorul nostru. Hai să Pe vedem. lângă magia din perioada sărbătorilor de iarnă, Crăciunul are și o parte întunecată cu legende și povești foarte înfricoșătoare. Ok. În episodul de astăzi o să vă prezint câteva legende urbane despre noaptea de Crăciun. Dar înainte de a începe, nu uitați să dați un like, să vă abonați la acest canal și să activați clopoțelul. Let's go! Vrăjitoarea Percta. Hopa, habar n-am auzit până acum de chestia asta. Poveștile relatate în Germania și Austria au un personaj foarte înfricoșător. O vrăjitoare pe nume Doamna Perșta, care împarte atât recompense cât și pedepse pe parcursul celor 12 zile de Crăciun, din data de 25 decembrie până pe 6 ianuarie. Ok, Ea este așa e acolo, pentru boys. pedeapsa ei macabră față de cei păcătoși. Potrivit legendei, persoanele care nu cred în Crăciun și nu îl sărbătoresc sunt pedepsiți de această vrăjitoare malefică care vine și le rupe organele interne și le înlocuiește cu gunoi. Băi! Alo? Povestea doamnei Perșta este considerată a fi o variație a legendei despre o zeiță a naturii din Alpi. Pe parcursul întregului an, aceasta se află în păduri, iar în perioada sărbătorilor de Crăciun își face apariția pe străzi și se apropie de oameni pentru a-i pedepsi pe cei răi. Mamă. Ok, nu mi-a plăcut. Nu mi-a plăcut prima parte, după avem trolii Iule. Ok. Flăcăii Iul întruchipează 13 troli islandezi. Fiecare dintre aceștia au un nume și o personalitate distinctă. În antichitate, aceștia furau lucrurile și provocau diverse probleme în apropierea Crăciunului, iar istorioarele despre ei erau folosite de părinți pentru a încerca să-i cumințească pe copii. Clasic. Legenda spune că acești troli trăiesc în peșteri întunecate din munți,
iar în perioada Crăciunului sunt atrași de energia negativă a persoanelor care pe tot parcursul anului au fost răi cu semenii lor, iar aceștia vin și îi pedepsesc. Povestea spune că acești troli vin în seara de Crăciun la persoanele rele, intrând pe coșul sobei sau pe fereastră și îi chinuie pe oameni. Se spune că aceste ființe fantastice îi trag pe oameni afară din casă și îi urcă într-o trăsură trasă de 2 cai negri Băi. și îi lasă în cele mai pustii locuri ale lumii, de unde nu mai pot găsi niciodată drumul către casă. Bro, ce naiba, asta e un fel de Moș Crăciun varianta, băi. Pisica Iul. Deci ăștia cu Iul e o mare chestie, prima troli și acum pisica. Există o legendă de Crăciun despre o pisică islandeză uriașă pe nume Yule. Opa. Aceasta nu este deloc blândă, ci din contră, este chiar fioroasă. Pe scurt, ea îi mănâncă pe cei care nu și-au terminat treaba sau au fost lene și nu primesc nicio haină nouă, un dar de Crăciun. Bro, ce? Băi! Cele mai vechi frate. mărturii scrise despre acest mit de Crăciun datează din secolul al XIX-lea. Conform unei tradiții islandeze, dacă un copil și-a terminat până pe 25 decembrie treburile casnice date de părinți, va primi de la aceștia haine, de obicei ciorapi. Cine a fost lene și nu a primit haine de Crăciun, va primi vizita pisicii Yule. Băi, păi și dacă n-au bani să ia haine? Legenda spune că animalul gigantic Mamă. gândește pe la casele oamenilor și se uită pe geam să vadă dacă micuții au primit haine noi. Cei care au primit sunt lăsați în pace, ceilalți sunt pedepsiți. Băi, săraci, nu primesc și haine, mă, că și pisica. După care îi înfulecă și pe copii. Băi, frate. În Islanda, legenda despre pisica Yule avea rolul de a-i speria pe lucrătorii de la ferme să termine prelucrarea lânii toamna înainte de ajunul Crăciunului. Iar părinții spuneau această poveste cu pisica Yule copiilor pentru a-i determina să fie cuminți, harnici și ascultători pentru a merita cadouri de Crăciun. Krampus. Potrivit legendei, în luna decembrie, atunci când copiii îl așteaptă pe Moș Nicolae sau pe Moș Crăciun, se strecoară uneori în ascunzișurile întunericului Krampus, un monstru cu 2 coarne lungi și cu gheare ascuțite, gata să îi mănânce pe cei răi și să-i bage într-un sac. Let's go. Știți pe Krampus. Legenda spune că Krampus poate fi recunoscut de departe prin ecourile transmise de copitele și de lanțurile sale grele care se izbesc de caldarâm. Se spunea că acest monstru cu coarne de țap, cu o față prelungă și fioroasă și cu o limbă despicată atârnându-i amenințătoare din gură, obișnuia să-i viziteze pe oamenii răi și pe cei care nu credeau în magia Crăciunului pentru a-i pedepsi, fie prin bătăi, fie răpindu-i și ținându-i în vizuina lui subpământeană vreme de 1 an întreg. Băi, și după 1 an? Conform unor legende vechi de secole, dacă un copil sau un adult se purta urât în timpul anului, Sfântul Nicolae afla de îndată și îl lăsa să se ocupe de el pe tovarășul său Krampus. Frățelor Se ducea Krampus. vorba că acest partener al Sfântului întorcea cu susul în jos casa unde locuiau oamenii păcătoși, folosindu-și coada asemenea unui șarpe. Îl biciuia cu părul său lung care semăna cu coama unui cal și îl azvârlea apoi într-un sac ori într-un coș de răchită pentru a-l purta în iad și a-l ține acolo timp de 1 an. Bă! Istoricii nu sunt siguri cum și de unde a apărut în folclor Krampus, dar sunt de părere că își are originile mai înainte de creștinism, în mituri păgâne norvegiene și germanice. Lasă așa, frățioră, sperăm să n-aibă nicio origine. La fel ca multe alte personaje Grinch. legendare, imaginea lui Krampus a schimbat de-a lungul timpului și a regiunilor unde s-a răspândit. Însă, dincolo de aceste transformări, el a contribuit la un echilibru între lumină și întuneric, între bine și rău. Ok. În unele interpretări, Krampus este considerat a fi fiul lui Hel din mitologia norvegiană. Hel era fiica lui Loki și veghetoare peste tărâmul morților. Legenda lui Krampus este întâlnită în Austria, Germania, Ungaria, Slovenia și Cehia.
Începând cu anii 1800, devenise o tradiție ca familiile să-și trimită reciproc cărți poștale numite Krampuskarten, în care monstrul încoronat apărea atât în ipostaze Bro, umoristice ce? cât și sinistre. La un moment dat, în secolul 20, Krampus a fost interzis de guvernul fascist austriac. Bă, de ce? Tradiția sa a fost reluată după cel de-al doilea război mondial. Ciudat, foarte ciudat. Există până în zilele noastre parade anuale tradiționale în care tinerii se costumează asemeni lui Krampus și aleargă pe străzi mărâind și zornăind din lanțuri. În multe orașe și sate continuă să fie menținută o tradiție veche în care o gloată de petrecăreți se costumează în Krampus și iau la goană oamenii pe străzi. Prăjiturile bunicii, let's go. Cred că asta știu, prăjiturile bunicii, În cred. urmă cu mai bine de 20 de ani, din păcate, ziua de 24 decembrie nu a fost motiv de sărbătoare pentru doi copii din Florida pentru că au trebuit să își îngroape bunica. Oh. Copiii aveau să-i ducă lipsa, pentru că în fiecare dimineață ea le făcea prăjituri și ciocolată caldă, iar în fiecare an de Crăciun le făcea cadou câte o pereche de ciorapi groși de lână. După ce au ținut slujba de înmormântare, au mers acasă cu toată familia, au ținut înainte de masă un moment de reculegere, iar apoi s-au îndreptat fiecare către dormitorul lui. În noaptea aceea, copiii au dormit amândoi, iar peste noapte unul dintre ei s-a trezit și a văzut că stătea cineva pe scaunul de lângă pat și se uita insistent la el. Băi, cred că știu legenda asta, fraților. Misterioasa O știu, persoană avea o 100%. eșarfă în cap și un plovăr în dungi albe cu negru, iar în jurul ei era o lumină foarte strălucitoare. Speriat, a încercat să își trezească sora, dar ea nu l-a băgat în seamă. S-a uitat cam un minut la ea, apoi a închis ochii și când i-a deschis nu mai era nimeni în cameră. Sub brad cineva pusese 2 perechi de ciorapi groși de lână pentru copii, iar pe birou erau 2 căni cu ciocolată caldă și 2 prăjituri. Probabil că atunci a fost ultima dată când bunica lor le-a oferit ciorapi groși de lână, ciocolată caldă și prăjituri nepoților ei. Da, foarte creepy, mai bine nu. Mulțumesc pentru vizionare și aici s-a terminat, fraților. Let's go, subscribe și la mine. Băieți și fete, astea au fost legendele reale de Crăciun. Dacă vă apucă, scrieți la comentarii, scrieți care vi s-a părut cea mai creepy. Mie personal, cea mai creepy mi s-a părut aia cu bunica, pentru că pare cea mai reală și cea mai horror. Nu uitați neapărat să apăsați butonul de like, să vă abonați la acest canal dacă mai vreți să facem episoade de genul.